Doresc să vă spun bine ați venit la închinare și poftiți, poftiți. Și într-un mod special aș dori să spun bun venit în numele comunității și în numele diasporei românești de aici, din Belgia, familiei Munteanu, fratelui Marius, care este președintele Bisericii Adventiste din România, și soției dumnealui, nu vă știu numele, Loriana. Fiți binevenită și dorim să vă îmbogățiți și noi să ne îmbogățim prin vizita pe care o faceți în Bruxelles. Alte lucruri le-am spune pe parcurs, ceea ce aș vrea să știe biserica este că la hotarele sabatului avem cu noi acești oaspeți, adică acum la început și mâine seară la sfârșit. Doar că mâine seară programul va fi prelungit. Nu prelungit. O să înceapă mai târziu cu o oră, da? Începem la ora 6, ca să putem să ne aranjăm alte vizite în cursul zilei de sabat. Deci puteți să luați în calcul și o pauză bogată la prânz până la ora 6. La ora 4 o să fim în biserica din Sansonet. Spun aceasta pentru că văd și câteva fețe din Sansonet. Iar dimineață o să trecem prin Bren. Dumnezeu să binecuvinteze sabatul și să ne binecuvinteze pe toți, cum știe El mai bine. Amin. Amin. Pacea Domnului! Pace. Sabat fericit! Sabat fericit! Ne bucurăm să vă vedem. Ne pare rău de oarecare întârziere cu care am venit. Acum vreo săptămână am primit vestea că zborul de dimineață pe care l-aveam programat cu vreo 2 luni în urmă a fost anulat și toți călătorii de dimineață au fost aruncați după amiază la zborul de 5, aproape ora 5. Dar totul este în regulă și mulțumim că ne primiți între dumneavoastră și cu hainele de călătorie, cu spiritul de sabat în schimb și cu drag de Domnul, cu nerăbdarea de a vă cunoaște, pentru că principalul motiv pentru care ne aflăm sabatul acesta la Bruxelles nu e vreo altă vizită pe care trebuie să o facem, nici vreo întâlnire oficială la care trebuie să participăm sau vreo invitație privată căreia trebuie să-i dăm curs, ci era un proiect de câteva luni de zile ca prin Harul lui Dumnezeu acolo unde sunt români și primim invitație să vizităm biserici românești, să ne oprim măcar un sabat în locul acela. Pentru cunoaștere, pentru închinare, pentru ton, pentru ton reciproc, pentru idei, proiecte, planuri, apropiere și, de ce nu, colaborare în ceea ce Dumnezeu ne dă împreună de făcut. Nu cred că e foarte mult timp lăsat la dispoziție pentru salut și nici nu sunt atât de bătrân ca să încep cu salutări, dar așa era întotdeauna, când veneai, transmiteai salutări. Dar totuși nu mai sunt atât de tânăr ca să le las pe după amiază mâine, că e posibil să uit, așa că vă zic din seara aceasta cu bucurie, cu încărcare emoțională și frățească, un salut din partea celor pe care îi aveți acasă. Nu mi-au transmis mulți personal, unii mi-au transmis și personal și am să vă spun. Dar în tot ceea ce înseamnă obștea Bisericii Adventiste de ziua 7 din România, adică familiile dumneavoastră de acolo, casele dumneavoastră, bisericile dumneavoastră, frați, surori, rude, prieteni, viitori membri bisericii, toți aceștia ne gândim la timpul care s-a scurs și se va mai scurge găsindu-ne încă la distanțe până când ne vom apropia măcar prin venirea Domnului Iisus Hristos. Așadar, salutări frățești și de viață veșnică din partea bisericii din țară. Cu drag și cu nerăbdare o voi face și în scris. Ați văzut că mai am obiceiul să spun în scris pe unde nu atât de mult pe unde umblu, ci ce găsesc în locurile pe care le vizitez, pentru ca ceea ce mie mi se descoperă ca o bucurie din partea lui Dumnezeu să poată fi cunoscut ca mesaj, să poată fi copiat ca element nou și distinctiv și să poată fi urmărit ca evoluție și ca
rod. Cum sunteți dumneavoastră în seara aceasta? Mă bucur să vă văd într-un număr, pentru mine un număr mare, pentru că sunt puține biserici în România pe care să le găsești în seara de vineri și cu un decalaj orar, de cel puțin un interval de timp, să fie la biserică sau să mai fie încă la biserică după timpul de întârziere. Înțeleg de la fratele pastor, din ceea ce mi-a scris, mi-a povestit și fratele Gabriel pe drum, ne-a povestit de la aeroport până aici, despre evoluția foarte curajoasă, foarte încurajatoare, foarte optimistă și plină de duh a bisericii dumneavoastră din ultimul timp. Asta e un semn foarte bun. Mi s-a povestit de asemenea despre proiectul pe care vreți să-l desfășurați ca impact misionar și ca instrument de lucru cât se poate de inofensiv, dar în același timp de penetrant. Neagresiv ca mesaj, dar cât se poate de convingător ca prezență. Evanghelizare prin prietenie. Probabil că mâine și în cursul seriei și dimineață voi afla mai multe amănunte despre acest proiect al dumneavoastră. E timpul să v-aș propune, înainte să deschidem Biblia, să avem un moment de rugăciune de mulțumire. Sau poate l-ați folosit deja cât ați așteptat să înceapă serviciul divin. Dacă nu ați avut, rugăciunile de mulțumire ar însemna ca mai mulți dintre noi, în foarte puține vorbe, dar foarte precise, să spunem lui Dumnezeu ceva care ne bucură. Ceva după modelul psalmului 145, de pildă. Te voi înălța, Dumnezeule, împăratul meu, și voi lăuda numele tău în veci de veci. Sunt 21 de versete în psalmul acela și niciunul nu trece pe lângă ideea de a-i zice ceva lui Dumnezeu atunci când treci prin fața Lui sau când ți-aduci aminte de El sau când vezi de jur împrejur toate lucrurile cu care te copleșește, te cuprinde, te iubește, te îmbrățișează. Dar am putea avea un asemenea moment de mulțumire? Și în loc să ne ridicăm câte unul, poate așa mai cu jenă, ne ridicăm toți mulțumind, cu ochii închiși, cu poziția aferentă pentru rugăciune, dar cu foarte puține vorbe, astfel încât cei care ar vrea să ne urmeze să aibă ocazia să spună și ei ceva de mulțumire lui Dumnezeu. Te rugăm, Tată, că ne-ai ocrotit săptămâna aceasta. Te rugăm pentru viața noastră și te rugăm că ne-ai dat viață și sănătate, ne-ai dat hrană fizică. Amin. Și spirituală. Amin. Îți mulțumim că ne iubești și îți mulțumim că ne dai mângâiere sufletească de câte ori avem nevoie. Amin. Lăudați să fii Tată în numele Lui Iisus, prin Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Amin. Domnul Iisus, îți mulțumim și te rugăm pentru Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Amin. Tatăl nostru, îți mulțumim pentru călătorile care le-am făcut în această săptămână și Tu ai vegheat asupra noastră și nu s-a întâmplat nimic rău. Mulțumim, Doamne. Amin. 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 Îți mulțumim, Tatăl nostru din ceruri, pentru devoțiunea lui fiecare dimineață prin care îmi îndrept gândurile spre Tine. Mulțumim. Amin. Îți mulțumim, Tatăl nostru, pentru biserica Ta și îți mulțumim că ai îngăduit ca președintele ei să fie în mijlocul nostru. Te rugăm să-L binecuvântezi cu credință. Ajută. Și să-L ajut să îndrepte biserica spre cer. Amin. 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 Amin.
Amin. Amin. Amin. Mulțumim. Amin. Amin. Să ne implicăm fiecare pentru lauda, mărirea numele Tău și a te face construcă în acest oraș. Amin. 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 Vă mulțumesc pentru receptivitate, îmi place spiritul, duhul rugăciunii. Nu știu cât timp vom avea să vorbim și dincolo de amvon, dar sunt venit și pentru așa ceva, nu doar pentru a adresa unul, două mesaje publice în vremea pe care o avem la dispoziție. E și datoria, nu numai responsabilitatea mea să stau de vorbă cu cei care vor să vorbim. Dacă sunt și întrebări, dacă sunt lucruri neînțelese, dacă sunt lucruri deranjante, provocatoare, sunt sugestii, observații, folosiți timpul și comunicăm și în acest fel. Ne apropiem de Sfânta Carte. Când am deschis telefonul după aterizare, pe lângă mesajele astea de telefonie, mi-a venit și unul pe care l-așteptam. Nu-mi venise până la ora când am plecat din România. E un mesaj care îmi vine în fiecare zi. Nu era mesaj de la soția mea, pentru că soția mea era alături de mine în avion. Nici de la copilul nostru, pentru că copilul nostru, de fapt, trebuie să știți că două treimi din familia noastră sunt aici. Deci am venit majoritatea aici la Bruxelles, doar o treime e rămasă acasă, e copilul nostru de 13 ani. Copilul nostru nu trimite mesaje pentru că nu folosește telefonul, uită, îl prăpădește, nu. Și nu așteptăm de la ea mesaje în forma asta. Dar eu nu aștept în fiecare zi cu un mesaj de cel puțin 2 ani de zile. E o consecvență demnă de consemnat în ceruri. Un lider de tineret, instructor de companioni, acum aproape 2 ani de zile, cred, ne aflam la un studiu biblic și vorbeam despre orientarea către Biblie a publicului tânăr. Și lui a venit atunci ideea, nu ne-a spus-o, dar imediat în săptămâna următoare a pus-o în fapt. Și de după sabatul respectiv, în fiecare zi, trimite câte un SMS la toți membrii grupei lui, la toți tinerii din grupa lui, mă pune și pe mine acolo în destinatar, probabil pentru că am fost la întâlnirea respectivă, că trimite câte un mesaj cu textul de memorizat al lecțiunii, cu ideea din studiu biblic din ziua respectivă și cu un îndemn practic. Deci vă imaginați ca să bibilește câteva sute de caractere în fiecare zi ca să trimiți. Au fost câteva zile când n-a trimis, dar în compensare punea câte un mesaj dublu sau trimitea două mesaje în ziua imediat următoare. Și când am ajuns, vă ziceam, a venit mesajul de la Sorin, liderul de companion din biserica lui de undeva din județul Suceava. Dacă vreți mai multe detalii, pot să vă dau. Omul acela e consecvent pentru că își înțelege rostul. El nu e doar purtător de cravată albastră care să-i decoreze
biblioteca sau casa sau cămașa albă pe care o pune la zi de sărbătoare. Are și el doi copii, adolescenți, are și soție, are loc de muncă, loc de muncă destul de solicitant, călătorește foarte mult, întâlnește în alte zone ale lumii, ale țării, dar acum vorbim despre granițele țării noastre, oameni la fel de prinși de câte un gând care nu le mai dă pace și nici nu vor să se debaraseze de el, pentru că e ceea ce au înțeles că este rostul lor pentru timpul pe care îl petrec pe pământ. Eu cred, visez mai mult decât cred, că fiecare copil al lui Dumnezeu care își ia o identitate adventistă, ia pe el mai mult decât o haină a dogmei. Primește și o chemare de a face vreun lucru semnificativ în funcție de darurile pe care le are. Nu pot să nu vă spun, de fapt nici nu e o noutate. Aproape în fiecare loc în care ajung de vreun an de zile încoace, sunt unii care mă întreabă care-i mersul bisericii, care-i rostul lucrurilor. De vreo de o săptămână a fost îngropat marele nostru poet, artist, pe care îl regret și am să-l regret până când am să-l revăd la întâlnirea cu Iisus Hristos și cu el, din Șuța Seacă, de Dâmbovița, așa zice el întotdeauna, că de acolo este, nu zicea că e din Târgoviște, zicea că e din Șuța Seacă, Benone Burtescu. Anul trecut l-am văzut ultima oară, în luna august, auzise că trec prin California și mi-a dat telefon și mi-a zis, vreau să vin să vorbim. Despre ce credeți că m-a întrebat? El pleca de 30 și ceva de ani din România. A contat pentru el anii cât a slujit în grant, cât a înregistrat, cât a scris, cât a predicat, dar la mii de kilometri distanță de țara pe care o iubea, primele lui întrebări în seara când ne-am văzut au fost, cum merge biserica? Dumneavoastră, cum vi se pare? Nu cum merge biserica, cum vi se pare întrebarea? A spus cuiva întrebarea asta? A spus-o unui conducător. Dacă un frate de credință, nu un conducător, dacă un coreligionar, unul care se închină în aceeași zi și în aceeași biserică, v-ar întreba acum, cum merge biserica? Ce ați zice? Ați răspunde printr-un cuvânt, ați răspunde printr-o propoziție, printr-o frază, printr-un gest, un gest care să fie pesimist sau unul care să fie optimist. Proiectul Evanghelizare prin prietenie, cred că are la bază o întrebare despre mersul bisericii. Și are în vedere un răspuns pentru mersul bisericii. Vremurile grele, că aceasta ar fi o parte a răspunsului despre mersul bisericii, vremurile grele, să știți că produc și oameni mari și oameni mici. Asta nu e o noutate. Adică și uriași și pitici. Pentru că suntem prinși între plăci tectonice și ieșim mai puternici sau rămânem blazați și considerăm că ceea ce ni se întâmplă de fapt e un dat de care nu vom mai putea scăpa niciodată. Istoria demonstrează, și în seara aceasta facem un scurt studiu biblic, că orice criză e o perioadă de criză mondială, dar și a bisericii noastre. N-am niciun motiv să nu recunosc lucrul acesta. Poate produce cel puțin trei categorii de credincioși. E o categorie, și asta le întâlniți, poate le găsiți reprezentate și printre dumneavoastră. Prima este categoria optimiștilor. Aceștia nu prea simt durerea, starea, temperatura, nu pot vorbi precis despre ceea ce cred ei că se întâmplă cu ei sau cu obștea în care se închină. Nu sunt cam anesteziați la realitate și consideră că lucrurile sunt bune. Câtă vreme avem loc de închinare, avem libertate, e adevărat. Categoria optimistă se ocupă de suprafața lucrurilor, doar de ceea ce se vede și niciodată te vor lăsa să zici că e o perioadă critică. Nu-i chiar atât de rău, ei au un tonus permanent optimist. Și
vor considera că într-o bună zi lucrurile vor intra de la sine spre rezolvare. Categoria a doua. Primii erau optimiștii. A doua categorie este reprezentată de realiști. Cei din această categorie admit că există probleme. Sunt de acord că realitatea este cu minus față de anii precedenți. Dar nu vor să se angajeze în remedii de durată lungă, ci caută soluții urgente, care să nu implice prea mult, care să nu-i coste foarte mult și, dacă se poate, randamentul sau productivitatea sau rezultatul să fie unul cât se poate de mare, de vizibil, chiar de spectaculos. E mai bine să fii în categoria realistă, pentru că nu ești prins neapărat în inerția optimistului, dar nu este idealul. Și trebuie să mergem către o a treia categorie. E, de fapt, categoria de care are nevoie biserica. Și când spun de biserică, necunoscându-o foarte bine, dar nu aveți cum să faceți excepție de la ceea ce înseamnă în general Biserica Adventistă în momentul de față. Categoria a treia, încă nu o numim, pentru că aș vrea să ne poarte numele. Să vă poarte numele și personal. Am putea să spunem, credincioșii noștri se împart în optimiști, realiști și noi. Da? Și mai mult decât noi, în Ion Lascu, și în Marius Munteanu, și în Rașcu, și în Sandu. Și acum să nu mă pune să-i zic pe toți cei pe care îi cunosc, că chiar cunosc vreo câțiva pe aici. I-am zis doar pe cei din față, pentru că nu bat bine până în spate. Bun, noi, da? Cum a zis fratele pastor, noi, nu suntem interesați doar de suprafață, ceea ce înseamnă, iertați-mă, surorilor, ceea ce înseamnă cosmetica. Pentru că e superficială. Recunoaștem că dacă ne-am ocupa doar de ceea ce se vede, e foarte puțin. Nu ne interesează nici o reparație rapidă care să dea o altă culoare la ceea ce ni se întâmplă, pentru că e temporar. N-am umblat până la structură să vedem dacă ceea ce este dedesubt e trainic și merită să așezăm deasupra o valoare nouă pe care o promovăm noi. Cei din a treia categorie, adică noi, după Sfânta Scriptură, trebuie să avem curajul și să abordăm realitatea, să o abordăm cu un ton pozitiv, pentru că noi credem în Iisus Hristos. Noi credem că nimeni altcineva dintre pământeni nu iubește biserica aceasta atât de mult așa cum o iubește cine a murit pentru ea. Adică Iisus Hristos. Iar dacă îl întâlnesc pe cel, n-am pus a patra categorie, acela este pesimistul. Pesimistul se remarcă prin două atitudini. El va zice, nimic din ceea ce încercați nu va merge, probabil că nu sunt aici. Iar dacă a început ceva să meargă, o să vă spună că nu o să dureze. Iar dacă durează, o să vă spună că e din scopuri egoiste și nu mai continui. Dar el are strofe cât era pe timpul la cântarea Biruitorul va primi să guste. Erau 9 strofe, da? Deci el e foarte creativ. Găsește ceva care să nu meargă în orice ni se întâmplă sau în orice ceea ce am încercat să realizăm. Ce se mai întâmplă cu cea de-a treia categorie? Abordând situația de fapt, începând un nou proiect, cum încercați dumneavoastră la Bruxelles în anul acesta, își dă seama că sunt foarte mari riscuri ca el să rămână fără prieteni, dacă e atât de curajos. Sau chiar să-și facă dușman dacă va fi foarte exigent, foarte corect cu predicarea Cuvântului lui Dumnezeu. Dar el nu poate fi nici intimidat prin amenințări, nu poate fi nici cumpărat cu ceva promisiuni sau cu ceva favoruri. În cele din urmă, cel din a treia categorie, care este omul lui Dumnezeu, adică suntem noi, cum spune fratele pastor, nu se vinde. Se construiește și se oferă publicului prin proiectul de la om la om. Și acum hai să-l găsesc pe omul din Scriptură. Care ar putea fi? E în Vechiul Testament sau în Noul Testament? Acum o să-mi spuneți, tu ești ca
împăratul, vrei și visul și tâlcuirea. Ne ducem în vechi, m-ați văzut cum am deschis Biblia, sigur, în cartea lui Neemia, la primul capitol, al doilea capitol, e deportat, se află la curtea lui Artaxerxes I-ul. O duce rău sau bine? În ceea ce îi privește condiția lui de viață. Are prestigiu, are bogăție, autoritate, are confort, totuși este preocupat de țara lui, de soarta țării lui. Și versetul 3 află raportul. Ei mi-au răspuns, cei ce au mai rămas din robie sunt acolo în țară, în cea mai mare nenorocire și ocară, zidurile Ierusalimului sunt dărâmate și porțile sunt arse de foc. Vă rog să-mi spuneți, de ce ar fi trebuit Neemia să fie interesat de soarta 50.000 de oameni care au mai rămas la 2.000 de kilometri distanță? Oameni de-a căror stare nu poate fi sub nicio formă învinovățit, pentru că nu are vreo culpă. De ce să îl intereseze? Ce poate face un singur om? Are de jur prejur celelalte două categorii. Iar pe optimiști și iar pe realiști. Optimiștii care zic într-o zi Dumnezeu va face minunea și vom fi din nou forța, nu trebuie să facem noi ceva. Și iar pe realiști care spun suntem prea puțini. Aceasta este statistica peste care nu putem trece. Era vina lui faptul că orașul fusese distrus fără ca el să fie pe acolo? Strămoșii lui au păcătuit și au adus judecata lui Dumnezeu. Înaintașii lui contribuiseră la o asemenea decădere națională și spirituală. Ei au păcătuit, nu Neemia și nici generația lui. Numai că Domnul Hristos ne folosește, ne învață să nu folosim ei și lor, ci noi și nouă. Nu suntem toți de vină pentru ceea ce trăiește biserica acum. Dar toți avem ceva de făcut pentru relansarea bisericii noastre. Versetul 4. Când am auzit aceste lucruri, am șezut jos, am plâns și m-am jălit multe zile, am postit și m-am rugat înaintea Dumnezeului cerurilor. De ce să plângă? Și e foarte interesant. Dacă urmăriți rugăciunea lui Neemie, nu plânge atât de mult pentru faptul că orașul este în ruine, ci pentru faptul că datorită situației orașului, Dumnezeul lor e batjocorit. Deci nu plânge pentru starea bisericii, în primul rând. Ce înseamnă să plângi pentru starea bisericii? Să întâlnești în dialog replici de genul biserica noastră nu mai e cum era pe timpuri. Și eu zic așa, la fel. Mă apropie și eu de jumatea vieții. Și mi-aduc aminte de biserica în care am crescut, de biserica care m-am botezat, de biserica în care am predicat prima oară. E un teren foarte lunecos. Și Neemia nu este atât de mult îngrijorat de faptul că orașul e în ruine, ci datorită stării orașului, Dumnezeul lor are de suferit ca imagine. V-ați gândit vreodată la perspectiva asta? Ce se întâmplă cu biserica? Ia Domnului. Dar până când noi ne revenim ca biserică, ce se întâmplă cu imaginea Domnului nostru în ochii oamenilor care ne sunt pe alături? El e preocupat mai mult de slava lui Dumnezeu decât de reconstrucția zidurilor sau decât de bunăstarea poporului. Și care e primul lucru pe care îl face? După ce află care e starea națiunii, ați văzut în Biblie. Imediat ce ați dat pagina la capitolul 1. Am șezut jos, am plâns, m-am jelit, am postit și m-am rugat. Și începe rugăciunea până la versetul 11 inclusiv. Omul care în moment de criză nu-i optimist, superficial, nici realist blazat, este un om al lui Dumnezeu care pricepe că are sau trebuie să găsească ceva să facă. Și înainte să primească de la Dumnezeu mandatul, delegația, resursele, știți că a fost binecuvântat de împărat cu ceea ce avea nevoie,
până când să primească chiar și viziunea. E foarte lunecos ca în vremurile noastre să spunem, ne trebuie o strategie, folosim cuvintele din marketing, ne trebuie un plan, un proiect. Acestea au rolurile lor. Eu nu vorbesc împotriva strategiei, că am croit și noi una. Dar înainte, ca să știi sigur că drumul pe care pășești este drumul lui Dumnezeu și nu e vreo strategie personală ca să dregi un zid pe care să spui după aia numele. În partea aceea să se numească de acum zidul meu, construit de mine sau în timpul meu. Am stat jos și m-am rugat. Omul care știe să se roage în vremuri de criză va ști și ce vrea Dumnezeu ca el să facă după ce și-a încheiat rugăciunea. Dialogul lui Neemia cu Dumnezeu din zilele respective a fost mai mult decât o rugăciune de mărturisire, pentru că el se identifică cu o stare foarte critică, pentru care, v-am spus, nu ar trebui să fie învinovățit. Dar a fost și mărturisire și rugăciune de consacrare, pentru că la capătul rugăciunii e gata pentru un drum pe care Dumnezeu îl trimite. Ați avut săptămâna de rugăciune a tinerilor, din câte înțeleg. E frumoasă, e providențială coincidența. V-ați rugat vreme îndelungată. De ce? Să facă Dumnezeu ceva cu noi, din noi, pentru noi, pentru alții. La capătul perioadei de rugăciune trebuie să se întâmple ceva cu vreo decizie noastră. În ce fel a îmbunătățit Dumnezeu condițiile noastre de acceptare a unui mandat pe care ne-l dă? Ce s-a întâmplat nou dintre limitele celor 7 zile de rugăciune pe care le-am pus la dispoziție? Nu ne-am rugat cu adevărat, înțelegem din istoria lui Neemia, dacă la capătul rugăciunii nu suntem dispuși să fim parte din răspuns. Mai zic o dată. Asta înțeleg de la Neemia. Nu ne-am rugat cu adevărat dacă la capătul perioadei de rugăciune sau la finalul rugăciunii nu suntem dispuși să fim parte din răspunsul la rugăciune. Când Dumnezeu spune, scoală-te, urmărește-l, sau du-te la, sau încinge-te și aleargă, sau după perioada aceasta de mărturisire și consacrare, că acestea au fost cele două puse în dialogul lui cu Dumnezeu, Neemia a fost dispus să o ia pe o anumită direcție pe care îl trimite Dumnezeu. Și aceasta ne conduce la următorul, sau poate la ultimul aspect pe care îl întâlnim în acest pasaj. A întrebat, a cercetat, a plâns, a rugat, s-a sculat, a lucrat, a plătit în cele din urmă un preț. Cu ce s-a încheiat toată perioada aceasta? Ce au reușit în 52 de zile? Iată ce au reușit. 3 sarcini foarte dificile pe care le așteaptă Dumnezeu astăzi de la mine, și de la noi. Sau mai bine zis, de la noi împreună. Asta a făcut, acestea sunt cele 3 urmări ale proiectului său. 1. Se zice în cartea lui Neemia că primul lucru pe care l-au făcut a fost să zidească sau să reconstruiască zidurile. Eu care sunt crescut la oraș nu prea înțeleg bine valoarea zidurilor și poate generațiile acestea mai tinere cu atât mai puțin. Dar un oraș care în vremea respectivă avea ziduri era un oraș distinct, asta înseamnă că era foarte separat de tot ceea ce însemna ceilalți, era un oraș apărat și din exterior, apărat și pentru cei care erau înăuntru. E foarte important. Și din afară, și dinăuntru. Spurgeon spunea, cetatea lui Dumnezeu trebuie să fie înconjurată și păstrată de un zid larg de nonconformism cu lumea și de separare de obiceiurile și de spiritul ei. Tendința acestor zile este de a dărâma barierele sfinte și de a face distinția dintre biserică și lume ca și inexistentă. Citesc îndată ce spune și profetul bisericii, nu numai marele predicator sau prințul predicatorilor Spurgeon. Cert este că, nu știu dacă am mai trecut vreodată pe lângă ideea aceasta, dar când biserica în încercarea ei de a ajuta lumea devine ca lumea, își pierde vârful săgeții.
și rămâne în mână cu un fier, cu un băț, dacă vreți, cu un obiect dureros, dar care nu străpunge, nu își atinge, nu se poate opri în țintă. Nu e o imagine doar omiletică, dar primul lucru pe care l-au făcut acele cetăți, i-au reconstruit zidurile. Nu vi se pare că noi care suntem recunoscuți, încă suntem recunoscuți ca apărători ai legii lui Dumnezeu? Acum am mai rămas cu încă ceva distinct pe piață. Și sper să rămânem și aici, unici. Am rămas singurii care susținem creaționismul. Ați văzut. Deci am rămas cu creaționismul, am rămas singurii cu legea, cei care vorbim de legea lui Dumnezeu. Dar nu vi se pare că noi, cei care suntem recunoscuți de alții, ca niște apologeți ai principiilor lui Dumnezeu, noi tratăm ușuratic tocmai principiile pe care le predicăm? Și nu-i nevoie să dăm exemple decât din viața noastră. Și aici, dacă am lăsat un minut, fiecare începem să ne dăm exemple din viață. Predicăm despre ziduri, dar probabil că mai avem încă breșe pe unde intrăm sau ieșim. Și în felul acesta, principii veșnice din legea lui Dumnezeu, căsătorie, stil de viață, ziua Domnului, ajung să fie negociabile ca standarde și se diluează ca impact. Hai să citești ce spune sora White. Mulți dintre noi suntem încropiți. Jucăm poziția lui Meroza, nici pentru, nici împotrivă, nici rece, nici fierbinte. Auzim cuvintele Domnului, dar nu le împlinim. Mulți dintre aceia care au avut o mare lumină, mari ocazii și orice avantaj spiritual, îl laudă și pe Domnul și lumea cu același glas. Ei se pleacă și înaintea lui Dumnezeu, dar și înaintea lui Mamona. Cine știe dacă nu vă va abandona Dumnezeu înșelăciunilor pe care le iubiți? Cine știe dacă nu cumva predicatorii care sunt credincioși, fermi și adevărați, nu sunt ultimii care să ofere Evanghelia păcii pentru comunitățile nerecunoscătoare? Se pare că în scurtă vreme toate profetizările din mijlocul nostru se vor sfârși și că vocea care a mișcat poporul nu va mai tulbura somnolența noastră firească. Mărturie, volumul 5, pagina 77. Au reconstruit zidurile, prima lucrare, după ce s-au dedicat lui Dumnezeu prin rugăciune. Spunea un alt gânditor creștin, nu dați jos un zid până când nu întrebați de ce a fost pus acolo. Deci nu dărâmați un zid până când nu întrebați de ce a fost așezat în locul acela. Zidurile nu doar că țin lucrurile de afară să nu intre, dar le țin și pe cele dinăuntru să nu iasă. Vi s-au părut vreodată, poate ca unul ca mine, care ați mai crescut prin zona bisericii adventiste, că sunt prea multe și prea înalte. E rău Dumnezeu că ne pune atâtea restricții. Că am fi vrut unul așa de sar coș. Dar de fapt, în realitate, nu e niciun zid. Ești liber, sunt liber să merg oriunde. Dumnezeu doar îmi spune, asta e un loc sigur. Ești liber să rămâi sau să pleci. Dar dacă rămâi, apără-l, promovează-l, pentru că e ceea ce te ține în siguranță. A doua lucrare pe care am făcut-o. Care a fost prima? Zidurile. Am multe să vă spun de România, dar deja e 9 fără un sfert. Eu am lăsat ceasul după România ca să predic mai puțin. I-am rugat pe colportor, pe evangheliști, pe păstori, pe ori de câte ori au câte o veste nouă, proaspătă, să mi-o trimită și primesc deseori pe mail, aproape săptămânal, ceva nou.
Un colportor intră într-un magazin de piese auto. Are la el geanta. Crâ! Și la tejghea, o doamnă, zice el, nu prea arăta vânzătoare de piese auto, dar asta era meseria ei. Și intră în vorbă și îi dă să facă testul de sănătate și așa, tensiune arterială și probabil că o fi vrut să ia și indicele glicemic și doamna zice, auzi, nu-ți bate capul și nu strica testerul, că sănătoasă tun. De 25 de ani sunt vegetariană, s-au încercat mult să mă dea bolnavă, dar n-au reușit. Zi altceva dacă vrei. Ce ai să-mi spui? Și încearcă colportorul, când vede că doamna e cu verb, încearcă să scoată o carte și primea ce asta nu iau dacă e mai mult de 10 lei și culmea că Dumnezeu l-a inspirat să scoată una de 10 lei. Deci s-a prins să o cumpere. Și încet, încet, eu fac povestea mai scurtă, de la minte, caracter și personalitate, fusese prima carte, scoate Hristos lumina lumii și îi prezintă ca un comentariu la Noul Testament. Și doamne, zice, eu am citit Noul Testament în greacă. Bunicii mei au fost greci. Am uitat să vă spun, eu sunt cadru didactic, dar pentru că mă înțeleg mai bine cu piesele necuvântătoare decât cu oamenii, nu mai predau la catedră și mi-am deschis business-ul ăsta cu piese auto. Da, bunicii mei și reiau povestea, bunicii mei au fost greci și eu vorbesc fluent limba greacă și am citit Noul Testament în grecește. Și când aude colportorul, trebuie să-i scoată tragedia veacurilor. Și în cele din urmă scoate și tragedia veacurilor din geantă și o pune pe tejghea și zice, eu nu cumpăr două cărți în aceea zi. Așa că trebuie să te hotărăști care mi-o lași, care mi-o dai, pentru că aș vrea și să vorbim despre ele. Păi colportorul zice, am să mai pot trece, știu și eu, peste câteva săptămâni sau peste câteva săptămâni, pentru că îmi ia câteva săptămâni să citesc o carte. Eu citesc în câteva zile cartea, până la sfârșitul săptămânii mai citesc o dată și săptămâna viitoare vii dacă vrei să vorbim și vorbim despre ceea ce am citit. Și colportorul e foarte bucuros de ceea ce a făcut, de ceea ce a predicat și dă să iasă. Și când să iasă, doamna, ca și cum ar fi aruncat cu o set motor după el, ne zice, ce religie aveți? Acu. Nu, ce religie aveți? Ce religie aveți? Și nu, ce să mai dai pe la reformă, să vii încoace pe unde avem noi rădăcinile? Suntem adventiști. Adventiști? Adventiști îmi plac cel mai mult. Ați cunoscut vreodată un adventist? N-am cunoscut în viața mea un adventist, n-am fost într-o biserică adventistă, n-am dat față cu niciun adventist. Dar îmi place doctrina lor. Hă? Asta vă spun la va urma. Eu vreau să mă opresc la ideea. Vin un străin și place cum arată zidul nostru și noi facem și graffiti ca să fie mai... îl ocolim că pe zidul vechi și la zidul ăsta s-au închinat bunicii, părinții, dar noi ne adunăm pe câmpie, pe înălțimi. Zidul n-a fost construit nici de noi, ca să-l citesc pe unul din zona mea de origine, da? Nu-i nici a noastră, nici a urmașilor. Biserica este debutată de marele nostru Domn și Mântuitor Iisus Hristos. Și noi suntem onorați să-i stăm prin preajmă. N-avem în mâini nici mandat să stricăm, nici să punem mai mult decât ceea ce a pus El. Dar dacă vine cineva care zicem noi că nu e inițiat în lucrurile lui Dumnezeu și spune, îmi place învățătura voastră, noi de ce să o îndulcim și să semănăm că totuși e mai interesant că te-ai apărut din 4 și după aia te-ai înălțat în 2? Că toată lumea gândește așa.
că de fapt zilele creațiunii ar putea fi mult mai extinse decât zice pur și simplu Scriptura. A doua lucrare realizată de fratele nostru, care nu-i nici optimist exagerat, nici realist blazat, ci omul lui Dumnezeu. A doua lucrare, au refăcut porțile. Deci primul, zidul. Doi, porțile. Mare lucru. Acum sunt porți cu... Pentru vremurile orientale, să ne spună fratele Lascu, după mai bine de 10 ani de ședere în ce însemna, ce înseamnă și acum, probabil, mai mult decât intrare și ieșire. Poarta în Orient. Era locul autorității, locul în care se emiteau judecăți, se discutau, se făceau politici, poate chiar tranzacții. Și eu vă întreb, e posibil să avem ziduri fără porți, dar porți fără ziduri? Se spune că în timpul celor de-al doilea război mondial, gardul de fier din jurul parcului Londrei a fost luat și topit pentru a ajuta eforturile de război. Dar au rămas porțile. Și cei care erau contemporani cu istoria aceasta povestesc că în fiecare seară venea un soldat și închidea porțile ca să nu mai intre nimeni în parc. Și era un ritual fastuos. Deci nu mai era nicio pană de, nicio mână de zid, nicio palmă de zid, de gard, pentru că fusese topit pentru război, la dispoziția premierului Churchill, dar ei aveau două porți pe care le deschideau și le închideau protocolar în fiecare seară. Face și biserica același lucru? Închidem, deschidem, ne salutăm, ne... Ce e dincolo? Nu există porți fără ziduri, nici ziduri fără porți. Cele mai puternice ziduri sunt fără folos dacă ai o singură poartă deschisă, sau măcar întredeschisă, sau măcar descuiată. Sau dacă ai portari neloiali, neatenți, necredincioși sau poate chiar trădători. Să vă spună cei care au picat cu Constantinopol odată, să vă spună cei care au fost contemporani cu marele zid chinezesc, a fost de 3 ori cel puțin cucerit și de fiecare dată, pentru că a fost câte o poartă slabă. Biserica are nevoie, pe lângă ziduri, care sunt lăsate de Dumnezeu și sunt acestea. Are nevoie de porți puternice și de gărzi serioase. Suntem în seara aceasta aici, mă bucur să vă văd vine seara aici. Și abia aștept să povestesc în țară când ajung și să scriu cum v-am găsit aici, închinându-vă și în număr mare. E nevoie de voi. Și asta înseamnă că înțelegem toți, că nu suntem nici... Va trece de la sine ca vremea și starea asta, că n-are să țină la nesfârșit. Că nu suntem nici disperați că e Biserica lui Iisus Hristos, a murit pentru ea. Dar suntem realiști, credincioși și curajoși în ceea ce urmează să realizăm. Și al treilea lucru pe care l-au făcut și ne oprim și noi pentru seara aceasta. Ziduri, învățătura, trănicia bisericii asigurată de crezul nostru, inițiat de Iisus Hristos, porțile și portarii. Și al treilea lucru pe care îl vom găsi în istoria lui Neemia, au înlăturat gunoiul, sau dărâmăturile, sau molozul. E foarte posibil ca în orice magazin de vechituri să mai găsești câte ceva. De Socrate se povestește că mergea prin bazar, pe talcioc, cum îi zicem noi, și așa de la înălțimea, dar cu smerenie, de la înălțimea unui filozof care se uită cu dispreț la lucrurile astea care trec, zicea, după ce petrecea, știu și eu, câteva minute sau ore prin bazar, nu lua nimic și zicea, cât de multe sunt lucrurile care nu-mi trebuie.
A treia acțiune, precisă, n-a fost o conjunctură, nu, a fost un îndemn și o mobilizare din partea lor să înlăture dărâmăturile care îi împiedicau să construiască zidul. Pentru că trebuia dus tot molozul care însemna și relațiile deteriorate din trecut. Le îndepărtăm, ne pocăim sau o ștergem din zonă, zice Neemia. Am venit aici cu efort, am fost prigoniți, mi s-a dat drumul greu, am obținut totuși aprobare, avem legalitate, avem un interval de timp în modernitate cu toate aprobările necesare să facem ceva. Dar avem nevoie să dăm la o parte tot molozul ca să se vadă, să spuneți dumneavoastră ce. Nu trebuie așezat o temelie nouă, că pe moloz, pe gunoi necurățat, e ușor de a așeza temelie de nisip. Nu trebuie să zidim o temelie nouă, e cea care a fost pusă și piatra este Iisus Hristos. Și biserica trebuie să spună, dacă vrea, amin. Nu e nevoie să descoperim noi adevărurile, să le redescoperim. Noi trebuie să le descoperim pentru noi într-o lumină nouă, caldă, convingătoare, până la pasiune, așa cum descrie sora White, profetul Domnului, în următorul citat. Temelia era extrem de importantă, pentru că determina mărimea structurii și puterea acesteia. Cât putem noi să? Cât de strașnică, cât de convingătoare poate fi experiența noastră spirituală după o săptămână de rugăciune? Provocați-L pe Iisus Hristos să fie atotputernică. Și au cunoscut că au fost cu Iisus. Se zicea despre ai Lui. E ușor să adună în gunoaie, crezând că sunt o comoară. Socrate s-a păzit de pericolul acesta. Pentru că sfârșim cu mai multe lucruri decât cât am început. Dar omul lui Dumnezeu, care e înțelept, știe să aprecieze lucrurile care trebuie să rămână de cele care ar trebui lăsate. E posibil să fie gunoi, v-am spus, relațional, poate să fie gunoi organizațional, poate să fie gunoi subiectiv, poate să fie gunoi de ocară. Câte lucruri n-am adunat noi între noi și le-am ținut pe acolo. Nu e nici popular, nu este nici plăcut să arunci gunoiul, dar este vital ca să poți reașeza zidul pe vechea lui temelie. Al doilea citat, vă spuneam, din sora White. Singura noastră siguranță este aceea de a sta și de a rămâne un popor care îi aparține lui Dumnezeu. Noi nu trebuie să cedăm niciun pas obiceiurilor și modei acestui veac degenerat, ci să rămânem fermi, să avem o independență morală, ne făcând niciun fel de compromis cu practicile corupte și idolatre. Se cere curaj și independență spre a te ridica mai presus de standardul religios al lumii creștine. Dar adevărata pace nu poate fi asigurată prin compromis față de principii. Și nimeni nu poate fi credincios față de principii fără să provoace împotrivire. Un creștinism spiritual va avea de suferit împotrivire din partea fiilor neascultării. Ce așteaptă Dumnezeu de la poporul adventist român din Bruxelles și cel român din România? Da, biserica nu este într-o fază cât se poate de încurajatoare dacă ne uităm la rezultate. Dar vă spun, mărturisindu-vă din multe locuri pe care le-am vizitat cu onoare din partea lui Dumnezeu, am văzut viață în biserică. Am văzut credincioși care, n-am, poate reușesc mâine mai mult timp, dacă e mai devreme, să vă povestesc și alte istorii din țară. Biserica trăiește pentru că Hristos trăiește. Biserica este angrenată în fel de fel de idei practice, unele din ele sunt nici nu trec prin cap. Dar vin din generații care știu să adapteze modernitatea la nevoile publicului care trăiește în aceeași perioadă, știu să folosească instrumente care le sunt la îndemână și care nu sunt costisitoare, ca o dovadă că Duhul lui Dumnezeu îi inspiră și întărește. Vreau să vă închei cu Neemia contemporan nouă, care din păcate sabatul trecut a fost înhumat. Poate ați auzit și de istoria aceasta.
S-a născut în 1928 și a murit în miercurea trecută. A trăit în vremuri complicate, dar a rămas drept și în același timp umil, urmărind ce ar putea să facă pentru sănătatea spirituală a Bisericii din România. Și nu și-a folosit energia în gesturi de bravură. Nici n-a stat cu minte ca să nu deranjeze pe cineva. A fost un participant important la proiectul de zidire spirituală a pastorilor de limba maghiară. Și a fost unul dintre puținii care a anchetat fiind cu severitate de securitate, nu și-a admis nicio vinovăție ca să iasă mai ușor de sub apăsare. A știut ce a făcut, a știut pentru ce a făcut și nu a compromis lucrul făcut prin scuze de complezență și a suferit în tăcere consecințele. A conceput, din punct de vedere intelectual, un plan grandios de realizare a unei concordanțe cu dicționar biblic, în care a implicat, și asta se întâmpla înainte de 90, fără să cunoască proiectul în ansamblu, dar având numai de câștigat după citirea și copierea Bibliei, a implicat, ziceam, sute de copii și tineri din toată partea de sud a țării. Un alt lucru pe care l-a făcut, timp de 30 de ani, noi, toți pastorii din România, am servit cina Domnului la domiciliul credincioșilor care nu puteau fi deplasați la biserică, cu truse gândite și meșterite de mâinile lui. Nu era un alt producător, el le-a făcut. După ce în august 1986 s-a demolat Biserica Grant din București, când cei mai mulți, eu nu eram atunci în București, când cei mai mulți erau consternați și înfrânți, a conceput planul de zidire a cortului. A muncit din răsputeri și a mobilizat pe credincioși. Înainte de a veni iarna, în același an, cortul a fost gata. A fost echipat ca o biserică normală și a asigurat supraviețuirea Bisericii Grant. A asigurat păstrarea copiilor și a tinerilor și dezvoltarea a ceea ce avea să ducă la construcția unei noi biserici după ce cortul a fost folosit mai bine de 10 ani. Mai mult, construirea cortului a fost un semnal către autoritățile comuniste că abuzurile nu ne îndoaie, nu ne împrăștie, ci ne fac să strângem rândurile și să dăm mai mult din noi. După 1990, a dus greul unui seminar care s-a mărit peste noapte, dar nu avea cadre, nu avea spații și nu avea nici susținere. Noaptea se pregătea pentru cursuri, dimineața preda tot ce era nevoie, mi-aduc aminte, după amiaza punea mâna pe scule și lucra să repare cât se putea condițiile de studiu din clădirea seminarului de pe strada Romulus. Acestea sunt doar câteva dintre lucrurile prin care el a îmbogățit biserica din țara noastră. Tot ce a găsit bun și folositor pentru pastori, traducea și în limba maghiară. A tradus studii biblice în maghiară, a tradus și a făcut corectură la Curierul în limba maghiară, a scris nenumărate poezii și versuri pentru cântări. Ultimul mare proiect în care s-a implicat a fost traducerea cărții de imnuri în limba maghiară. El a făcut lucrul ăsta. O operă cu adevărat monumentală în care a pus înțelepciunea, arta și pasiunea unei vieți întregi. Pe când alții militau pentru drepturile fraților de limba maghiară, dumnealui își consuma sănătatea ca să le pună la dispoziție hrană. A vizitat neobosit biserici pe drumul noroioase pe care alții le evitau, a format seminariști, a conceput programe muzicale, a scris articole, materiale pentru cină, pentru noi toți. El a fost un Neemia, contemporan cu noi, cu mine, am fost onorat să-mi fie 2 ani de zile diriginte în seminar, marele om al lui Dumnezeu, predicator, Desideriu Foloveghe. El nu mai e. În ultimii ani din viață nici n-a mai putut să realizeze ceva, pentru că a fost lovit de boală. Dar faptele lui îl urmează. Neemia a fost un om al lui Dumnezeu, el a fost un om al lui Dumnezeu. Și mai rămâne un loc. E un loc pe care îl putem ocupa noi toți. Și v-aș propune să o luăm într-acolo. Merge cineva? Doamne ajută! Amin! Amin.